ce nu? Să ascultăm această strofă făcută de mine, Jean Piasu. Bate inima din mine, bate așa de tare, fiindcă nu-și poate găsi nici pic de alinare. Bate inima din mine, bate așa de tare, fiindcă nu-și poate găsi nici pic de alinare. Au, inima mea bate așa, au, inima mea doar pe tine te vrea. Au, inima mea bate așa, au, inima mea doar pe tine te vrea. Tu ești roat dimineții ce trezești din visul floare și aduci în calea vieții lumina razelor de soare. Tu ești roat dimineții ce trezești din visul floare și aduci în calea vieții lumina razelor de soare. Au, inima mea bate așa,